Maică sfântă, născătoare de Dumnezeu, cea care aduci pace în sufletul meu și deschizi stabilele cerului pentru ca rugăciunile mele să ajungă la Domnul. Cea care ai promis biruință în fața tristeții, în fața nevoii și în fața suferinței pentru toți cei ce se roagă ție cu glas sincer și cu inimă curată. Cea care te îngrijești de sufletele celor cu credință, atât pe lumea aceasta, dar și pe cea din urmă, astfel ca ziua judecății de apoi să ne găsească mântuiți și vrednici de cea de-a doua înviere. Mă încred, Maică bună, că toate cele de trebuință mie, atât cele lumești, cât și cele dumnezeiești, ce sunt înspre bucurie, sănătate, bunăstare și mulțumire, iubire și împlinire, prosperitate și desăvârșire, le voi dobândi prin tine, căci înzestrată ai fost pentru a face minuni de către însuși Dumnezeu și binecuvântată ai fost cu blândețe și cu bunătate de a ajuta pe cei ce se roagă ție. Așa că pentru toate cele ce am răbdat și pentru că nici în cele mai grele clipe ale vieții mele de credință nu m-am lepădat, ajută-mă și pe mine, Fecioară împlinitoare de dorințe, și înfăptuiește minunea pe care o aștept. Amin. Maică stăpână a inimii mele, care domnești și strălucești peste toate puterile îngerești, cerești, și care mă mângâi și mă alini cu mulțimea îndurărilor tale, primește-mă înaintea ta și binevoiește la a mea închinăciune și spală-mă de rușinea păcatelor mele multe. Tămăduiește-mi, Maică, cele ce încă ard netămăduite în sufletul meu și nu mă lăsa să mă amăgesc cu regretele trecutului meu. Povățuiește-mă cu a ta blândă înțelepciune și învață-mă să mă feresc de păcatul ce îmi stă pururea înainte. Luminează ochii minții mele ca să nu mai zămislească ea, tânjind la cele ce nu mi-au fost îngăduite, ci numai la cele de care m-am învrednicit prin rugăciune, nădejde și bună purtare. Dă-mi astăzi pacea sufletească pe care o aduce credința în cele nearătate și ia-mă de mână spre căile dumnezeiești care duc înspre bucurie, iubire, iertare, înțelegere, răbdare și cumpătare. Amin.